să vă fie inima, dragii mei! Bună dimineața, de fapt! După cum puteți vedea, sunt la mare, la marea noastră și deși nu era în plan, m-am hotărât să postez de acum încolo pe YouTube în fiecare săptămână măcar câte un video ca să păstrăm legătura și să pot să vă răspund la întrebările pe care le aveți. Deci, pentru că este atât de frumos aici și avem și apa în spate și aceste bărcuțe drăguțe care sunt bărcuțele salvatoare, da? O să vă povestesc un pic despre ce vreau să vorbesc astăzi. Bineînțeles despre naștere și aș vrea să vă povestesc despre efectele tămăduitoare ale apei la naștere. Asta înseamnă că o să vorbim despre nașterea în apă, un subiect destul de controversat în România. Oare de ce? Pentru că nu se practică. Oare de ce? Pentru că în facultate, în România cel puțin, nimeni nu predă acest tip de naștere sau nici măcar nu este exemplificat ca și tip de naștere. Gândiți-vă că în Australia 75% din spitale au posibilitatea de naștere în apă, ceea ce mi se pare absolut normal, mai ales că este o modalitate plăcută de a naște, mai ales pentru femeie. Și sigur este mult mai ok și pentru medic să asiste o femeie cu care poți să vorbești, care colaborează, care nu urlă de durere și care se poate exprima lucid în timpul travaliului, așa cum nu prea vedem în România. Totodată m-am hotărât de acum încolo, exact la comenturile din această postare, din acest video, să-mi scrieți, vă rog frumos, la ce întrebări vreți să vă răspund. Și o să răspund cu câte un video scurt, să mă încadrez în 10-15 minute, ca să vă ajut să treceți peste dileme sau, eu știu, altfel de întrebări la care nu ați găsit răspuns. Bun. În primul rând, apropo de întrebările de pe grupuri, aveți voie să stați la soare și să stați în apă și să vă bucurați de vară fiind însărcinate? Bineînțeles că aveți voie. Ideea asta că făcutul băi sau, eu știu, imersia în apă de unii medici este nerecomandată, mi se pare o aberație, mai ales că apa și soarele sunt elemente de bază fără de care noi n-am putea trăi. Deci, mergeți la mare, evitați într-adevăr apa foarte clorurată, pentru că clorul iese doar după câțiva ani din corpul omului, dar apa de mare, apa sărată, apa de la Marea Neagră este foarte bună. Pot să vă arăt cât de curată este marea. Stai să vedem cum să filmăm noi ca să vedeți un pic. Așa. Și chiar vă recomand să faceți cât mai multe băi în apă sărată, pentru că vă ajută, mai ales la relaxare. De ce apa relaxează corpul? Păi hai să gândim un pic logic, pe firul logic. Când facem noi o baie? De obicei când suntem seara după o zi de muncă, de stres, ne relaxăm pentru că corpul nostru știe că în momentul în care se imersează în apă, pornește o relaxare automată. Deci, cu siguranță atunci când suntem în travaliu și simțim acele dureri pe contracții, care iarăși depind de cât de relaxate suntem, imersia în apă este o metodă super salvatoare. S-a făcut la un moment dat un sondaj de opinie în care au fost întrebate vreo 1500 de femei dacă ar mai naște și a doua oară în apă. Știți care a fost răspunsul? Toate au răspuns cu da. Una singură a răspuns că nu mai dorește să nască în apă, făcând un post-scriptum la sfârșitul răspunsului ei, spunând că este la al 7-lea copil și că se oprește aici. Mi se pare normal, da? După 7 să te mai și oprești, pentru că știți care e treaba?
Nu e greu să-i faci și să-i naști, greu e să-i crești și să fii lângă ei, fiind 7, sigur, este o provocare. Deci, toate femeile care au ales să nască în apă au fost super mulțumite de efectul tămăduitor al apei și de efectul analgezic al apei. Deci, apa este superbă, apa este bună în naștere, apa ameliorează durerea, apa nu are efecte secundare, precum ar avea o analgezie la modă epidurala, care are foarte multe efecte negative. Chiar azi dimineață pe grup, cineva a pus o întrebare dacă analgezia epidurală oprește contracțiile. Hai să o luăm pe firul logic. Normal că oprește contracțiile, pentru că în momentul în care eu mă amorțesc corpul, în primul rând pătrunde în corpul meu o substanță chimică care ce va face? Va bloca hormonii nașterii, care participă la naștere și care ajută femeia la dilatație, la expulzie, la naștere în general. Sunt acei hormoni care vă dădeau la început grețuri, care vă făceau să fiți ușor iritabile, da? Care vă dădeau somn, progesteronul, estrogenul, oxitocina, endorfinele, sunt toți hormonii care circulă în corpurile noastre tocmai ca să ne ajute să avem o naștere cât mai ușoară și mai blândă. Deci, în momentul în care noi primim în corp o analgezie chimică, cum este epidurala, acești hormoni dispar și atunci procesul nașterii rămâne efectiv în mâinile oamenilor, adică medicul, adică anestezistul, dozează opioidele ca să nu mai simți durere, după care, după epidurală, cam la câteva minute o să-ți dea oxitocina care provoacă contracții mecanice ale uterului, care nu mai sunt naturale și care dor foarte tare, dar din cauza opioidelor nu o să le simțiți. Plus că am făcut un video la care aș vrea să vă uitați, în care efectiv vă povestește despre cât de nocive sunt de fapt efectele secundare, mai ales asupra copilului nou născut. Pentru că toate substanțele din corpul mamei trec și în corpul copilului fără niciun fel de barieră, pentru că placenta nu are un polițist care zice tu treci, tu nu treci. Deci tot ce intră în corpul mamei intră efectiv imediat și în corpul copilului. Bun, asta odată. În al doilea rând, anestezia epidurală va provoca clar o încetinire a travaliului, chiar dacă pentru foarte multe femei care optează pentru anestezie e un fel de gură de aer, da? Pentru că oprește durerile pe care nu au reușit să le gestioneze, pentru că din foarte multe motive, să știți că nașterea este emoțională și este un lucru care poate fi gestionat atâta timp cât ne pregătim și psihic pentru naștere, pentru că nașterea nu este o operație, nașterea nu este suprimarea durerii, nașterea nu este doar niște contracții, nașterea este mult mai mult decât atât, nașterea este un proces emoțional eminamente, iar 95% din blocajele la o naștere provin din sursă emoțională, adică acolo unde nu am lucrat și nu ne-am prelucrat emoțiile din copilărie, din timpul propriei noastre nașteri, din timpul sarcinii noastre, toate acele lucruri nerezolvate ies fix atunci la suprafață în timpul nașterii. Da, este un lucru pe care mulți oameni nu-l înțeleg și au impresia că dacă reușesc să învețe niște tehnici de respirație, o să rezolve o naștere, care de fapt nu este doar o tehnică de a suprima durerea, ci este mult mai mult de atât. Este un proces emoțional și gândiți-vă că atât de important este cum ne naștem copiii, pentru că ei simt efectiv toate emoțiile noastre, de frică, de teroare, de iubire, de abandon, da, în momentul nașterii. Bun.
Ce simte copilul în momentul în care noi ne facem o analgezie epidurală, adică o analgezie chimică, în loc să ameliorăm durerea, de exemplu, prin imersia noastră în apă? În primul rând, copilul va experimenta o senzație fantastică de abandon. Unde a plecat mama mea? De ce nu mai colaborează? Pentru că hormonii copilului colaborează cu hormonii mamei și ei astfel instrumentează și conduc nașterea în ritmul lor, în ritmul propriului corp, în ritmul copilului și de fapt nașterea este o colaborare foarte strânsă între copil și mamă. Deci, în momentul în care copilul simte că mama e amorțită și nu mai colaborează, mușchii vaginali nu îl mai ajută, nici să se întoarcă, sunt doar efecte adverse, câteva enumerate, pentru că sunt mult mai multe pe care le-am demonstrat și le-am spus și în celelalte videouri ale mele. În afară de febra epiduralei sau faptul că ea scade foarte mult tensiunea mamei și astfel poate să inducă foarte ușor stres fetal la copil pentru că nu mai ajunge suficient oxigen la el. Sunt foarte multe lucruri care se întâmplă și de care nu o să vă spună niciun anestezist, pentru că știți cum e, anestezistul va face anestezii pentru că asta e meseria lui, iar din asta câștigă și atunci normal că orice anestezist vă va povesti cât de bună este epidurala și cât de repede o să nașteți. Bun, deci copilului nu-i place. Să știți că și 36 de ore după naștere, copilul încă mai elimină din sistemul lui toxinele unei epidurale care conține opioide, da? Deci nu orice fel de analgezii. Variante? Foarte multe. Pregătiți-vă pentru sarcină, gândiți-vă la varianta de naștere în apă, optați pentru un spital care să vă respecte aceste drepturi, cereți-vă drepturile pentru că este dreptul vostru, este corpul tău, este copilul tău, este nașterea ta, nu este nașterea sistemului, nu este nașterea medicului, pentru că el asta face în fiecare zi, iar tu experiența pe care o ai cu copilul tău propriu, care se naște fix în momentele alea și care sunt decisive pentru cum se dezvoltă el după aia, sunt mult prea importante ca să le treci cu vederea, să spui, da, este doar un moment. Nu, este momentul decisiv, pentru că așa cum ne-am născut, așa dăm naștere copiilor noștri și așa cum ne-am imprimat la naștere, așa ne imprimăm și copiii la naștere. Deci, dragă mamă, dragă mămică, dragi părinți, faceți ceva și nu mai mergeți nepregătiți spre nașteri, pentru că știți cum e, și o nuntă o pregătești cu câteva luni înainte, de ce n-ai pregătit și nașterea copilului tău. Nu uitați să postați întrebările la care vreți să vă răspund prin videouri de acum încolo în această postare și aștept cu drag să văd ce vă preocupă, care sunt problemele și dacă sunt videouri deja făcute pe întrebările voastre, o să vă indic unde să le găsiți. Oricum, frunzăriți canalul meu de YouTube, că este plin de informații prețioase, care să vă facă mai fericite, mai stăpâne pe voi, cu mai multă încredere în voi, pentru că, până la urmă, merităm să fim fericite, merităm să ne aducem copiii cu bucurie pe această lume și nu uitați că natura este prietenul nostru cel mai bun. Deci, haideți la soare, haideți la mare, bucurați-vă de viață și ne vedem în următorul video. Vă îmbrățișez cu mare drag. O vară frumoasă!